Salut, prieteni! Bine ați venit pe canalul Divergent. Pe acest canal discutăm subiecte controversate, descoperim legături ascunse și încercăm să vedem dincolo de aparențe. Nu vă cerem să credeți orbește în nimic, ci să gândiți critic și să vă formați propriile opinii. Astăzi vă propunem un subiect de actualitate, unul intens și plin de provocări, care necesită o analiză atentă, o minte deschisă și o atitudine critică. Vom explora idei, fapte și perspective care vă pot schimba modul de a privi lumea din jur. Acest subiect se numește România moare în tăcerea celor buni. În fiecare țară există dușmani care vin din afară, invadatori, forțe străine ce vor să o cucerească și să o subjuge. Dar adevărata rană nu se află în atacurile externe. Cea mai adâncă tăietură este cea făcută de mâna proprie. De trădarea care crește din interior, în locurile unde ar trebui să fie apărare și grijă. România nu a fost rănită de străinul care a trecut granițele, ci de cei care au uitat ce înseamnă cu adevărat să fii român. De cei care au ales să tacă sau să-și umple buzunarele, în loc să lupte pentru sufletul acestei țări. Adevăratul dușman al României nu a venit niciodată din afară. El s-a născut aici, a crescut aici, a tăcut aici. Sunt cei care au ajuns la putere nu pentru a sluji poporul, ci pentru a-l stoarce. Politicienii care și-au trădat jurământul încă din prima zi, schimbând principii pe privilegii. Au distrus economia cu nepăsare, au vândut fabrici, pământuri și resurse ca pe niște vechituri. Dar ce e mai grav, au distrus conștiințe. Au obișnuit oamenii cu minciuna, cu frica, cu nimicul. Au învățat generații întregi că speranța e naivitate, iar cinstea o slăbiciune. În timp ce românii își luau lumea în cap, ei își umpleau buzunarele și se așezau la mese cu străinii. Fraternizau nu pentru binele țării, ci pentru propriul câștig, vânzând viitorul la kilogram. Au condus o țară ca pe o afacere personală, fără rușine, fără regret. Și-au ridicat ziduri în jurul privilegiilor, lăsând poporul afară, în frig și umilință. Iar când și-au văzut lucrarea distrugerii aproape completă, au dat vina tot pe noi, pe cei rămași, fără glas. Și noi ce am făcut? Am lăsat să fie distrus totul. Am fost nepăsători, așteptând de la ei să-și facă treaba, pentru că au fost puși de noi acolo. Nu străinul a distrus România. Străinul doar a intrat acolo unde noi am lăsat gol. A pus mâna acolo unde noi am întors spatele. A profitat de indiferența noastră, de uitarea noastră, de tăcerea noastră. Dar vina nu este a lui. Când o casă arde, nu dai vina pe vânt, ci pe cel care a lăsat focul aprins. Și noi asta am făcut. Am abandonat, ne-am resemnat, ne-am obișnuit cu răul. L-am făcut parte din viața noastră, i-am dat nume blânde, descurcăreală, șmecherie, strategie. Ne-am scuzat moralul cu proverbe, capul plecat sabia nu-l taie. Am înlocuit demnitatea cu adaptarea și conștiința cu supraviețuirea. Am făcut din școală un teatru, unde diplomele contează mai mult decât caracterele. Din spitale, un joc de noroc, unde viața atârnă de buzunar, nu de diagnostic. Din visul copiilor, o fugă. I-am învățat nu să spere, ci să plece. Le-am transmis, fără să vrem, că afară e singura direcție, iar acasă e doar un cuvânt greu, gol, cu miros de înfrângere. Dar România nu a fost pierdută de străini. România a fost trădată de români fără conștiință, hoți și trădători. De cei care au uitat rușinea ca pe o haină veche, lăsată în cuiul interesului personal. De cei care calcă pe oameni ca pe trepte, urcând spre funcții clădite pe suferința celor mulți. De cei care își umplu gura cu patrie, dar își vând țara la licitație, bucată cu bucată. De cei care flutură steagul în fața camerelor, dar își murdăresc pașii cu fiecare compromis. De cei care, în loc să slujească România, o folosesc și o uită imediat ce le-a adus ce-au vrut.
Cei mai periculoși nu sunt cei care ne înfruntă, ci cei care ne zâmbesc fals în timp ce ne trădează. Sunt cei care ocupă funcții înalte, dar nu pentru a conduce, ci pentru a consuma tot ce pot. Ei ridică steagul nu din iubire de țară, ci din calcul politic, doar când reflectoarele sunt aprinse pe ei. Se hrănesc nu din muncă, ci din tăcerea și suferința celor care încă mai speră la dreptate. În timp ce oamenii strâng din dinți, ei își ridică palate din cenușa viselor noastre frânte. Ei sunt cei care ne-au învățat că e prost cine muncește, că toți fură, deci e normal. Ne-au îngropat idealurile în ridicol. Ne-au furat nu doar banii, ci busola morală. Ne-au dresat să ne fie rușine de cinste și să râdem de cei care nu se descurcă. Țara asta nu moare din lipsă de resurse. Moare când se stinge în oameni simțul dreptății. Moare când conștiința e considerată slăbiciune. România nu va fi salvată de cineva de afară, nici de un salvator, nici de o promisiune. Va fi salvată de românii care aleg să nu mai trădeze, de cei care încep să spună nu corupției, deși le e greu, de cei care refuză să se vândă pentru avantaje mărunte, de cei care vorbesc adevărul chiar dacă doare, chiar dacă rămân singuri, de cei care cresc copii cu coloană vertebrală, nu doar cu medii de 10. România se ridică în fiecare om care decide că e de ajuns, că s-a ajuns prea departe cu hoția, cu impostura, cu batjocura. Țara asta nu va fi salvată când va veni cineva cu soluții, ci când noi înșine vom deveni soluția. Când fiecare dintre noi va înțelege că statul nu e altcineva, e suma tăcerii sau a curajului nostru. Adevărul doare, dar adevărul vindecă. Vindecarea începe atunci când ne uităm sincer în oglindă și spunem: nu mai vreau să fiu parte din rănile acestei țări. Vreau să fiu parte din vindecarea ei. Nu mai e timp să fugim. Nu mai e loc să ne ascundem. E vremea să fim acasă. Cu adevărat. Să ne întoarcem către rădăcini și să ne asumăm fiecare clipă trăită pe acest pământ. Cu sufletul treaz, conștienți de rădăcinile noastre și de responsabilitatea ce ne apasă. Cu mintea limpede, curajoși în a vedea realitatea în față, chiar dacă uneori doare. Cu spatele drept, pentru că demnitatea nu se negociază, nu se vinde și nu se pierde în fața greutăților. România trăiește atâta timp cât mai există români care cred în ea, nu ca într-o poveste frumoasă de spus în seri liniștite, ci ca într-un angajament ferm, care ne leagă și ne determină să luptăm, să construim și să dăruim, fără să așteptăm recompense. Acest angajament nu este un gest grandios, nu este un discurs la televizor sau o promisiune făcută de sus. Este o alegere simplă, dar profundă. Să nu ne mai pierdem în indiferență, să ne implicăm, să ne asumăm greșelile, să fim corecți și să încurajăm dreptatea în fiecare colț al vieții noastre. Să fim oamenii care construiesc o Românie care nu se clatină sub greutatea trădării, ci se ridică prin puterea conștiinței colective. Un angajament care începe cu tine, cu fiecare pas pe care îl faci în ziua de azi, cu fiecare decizie de a rămâne aici, de a nu închide ochii și de a nu tăcea, pentru că România nu e o entitate abstractă, ci suma alegerilor noastre, a speranțelor și a luptei pentru un viitor mai bun. E momentul nostru, momentul în care putem să ne redefinim țara, nu prin vorbe goale, ci prin fapte adevărate, prin onestitate, curaj și iubire pentru locul care ne-a crescut. Să fim acasă, cu adevărat acasă, în țara noastră, în istoria noastră și în inimile noastre. Dragii mei, atât pentru astăzi. Ne vom auzi data viitoare cu un nou material, la fel de interesant. Dacă v-a plăcut ceea ce vedeți, ce auziți, dați un like, un share. Vă rog să afle toată lumea și abonați-vă la canalul nostru. Vă mulțumim!